În vara lui 2006 mă aflam din nou în America, după ce cu un an în urmă, împreună cu soțul meu, am petrecut o vară de neuitat alături de fiica, nepoțica și ginerele meu. Am vizitat atunci multe locuri, plecând din Las Vegas, Henderson, unde își aveau ei reședința, spre California. Orașe mari și mici treceau în goana mașinii pe autostrăzi. Am fost prin parcuri naționale de păduri seculare sau milenare, ca cele de Sequoia, prin munții Sierra Nevada, la Marele Canyon, la Zion Canyon, Red Canyon, apoi oceanul, cu zidul său de ceață, care seara vine dinspre larg, iar dimineața dispare în larg, cu plajele pe care am stat, Long Beach, Malibu, Santa Monica, Newport. Am dormit în moteluri de la marginea drumului, dar și în residence. San Francisco, cu străzile lui în pante abrupte, Golden Gate Bridge strălucind în soarele puternic, apa golfului verde sau albastră fremătând sub curenții puternici, Los Angeles, Monterey, cu acvariul lui uriaș, care ne-a dezvăluit lumea apelor, dar și o viață artistică prolifică. Am dormit în camping la Big Sur în drumul spre Monterey, apoi în Malibu pe malul oceanului. Am străbătut autostrada soarelui, urcând din Santa Monica până pe înălțimile Hollywoodului. Beverly Hills, Bel Air, teatru chinezesc, mai modernul Kodak, teatru Oscarurilor, plăci cu mâini și picioare, nume de staruri, regizori, producători, apoi strada pavată cu stele ale starurilor, totul sub un soare arzător și un cer albastru de neimaginat. Noaptea, o mare de stele. Calea Lactee cu norul ei alb lăptos, de fapt nu cred că am mai văzut. Am adunat amintiri de neuitat, sentimente, poze, am gustat America cu toate simțurile noastre. Am fost fericiți. Acum aveam să împart bucuria unei excursii minunate, tot cu familia fiicei mele, dar și cu fiul meu, care venise la un masterat. Ne aflăm în Arizona, drum lung, într-un peisaj puțin diferit de cel deșertic cu care eram obișnuiți în Nevada, tot mai înverzit urcând spre nord, câmpii cultivate, ferme de vite, cactus sahuaro cu 5 brațe, un mic ecosistem în sine. Aveam să vizităm în drum o pădure de acești cactuși care se urcau până pe coasta muntelui. Aerul bun, respirabil, temperaturi mai scăzute, nori, ploaie. Trecem prin Phoenix, apoi ne cazăm la hotel. A doua zi vine pentru mine surpriza. Mergem în Oracle, vizităm Biosfera 2, una din primele 10 clasificate în ingineria mondială la acea vreme. Văzusem un reportaj pe Discovery, așa că eram în cunoștință de cauză. Acest mare complex, a cărui istorie se poate citi pe internet, era deschis vizitatorilor. Aflat atunci sub tutela Universității din Arizona, are încă utilitate științifică în studiul schimbărilor climatice. Scopul pentru care a fost construit inițial nu a fost atins de cele 2 misiuni științifice care au ridicat multe semne de întrebare privind comportamentul uman, dar și câteva greutăți importante în menținerea celor 5 ecosisteme: savană, deșert, pădure ecuatorială, ocean cu un recif de corali, pământ cultivat, precum și habitatul uman cu bucătăria și dormitoarele. Materialul imens adunat cu studiile asupra metabolismului, balanța hidrologică, căldura și umiditatea, cantitatea imensă de dioxid de carbon emanată de plante, scăderea vertiginoasă a oxigenului au arătat că asemenea ecosisteme închise sunt vulnerabile și dau fenomene imprevizibile, nemai vorbind de factorul uman. Oricum, chiar așa, vizitând și auzind explicațiile tehnice, în ciuda concluziilor sceptice, construcția în sine este impunătoare, iar toate sistemele tehnice care o țineau în funcțiune de o ingeniozitate magnifică. Erau curenți de aer, ploi, apoi instalații de transformare a vaporilor și umidității din aer în apă pentru uzul oamenilor, bucătărie și udat plantele. Acum nu mai existau culturi, nici curenți de aer, păsările au dispărut, insecte mai erau, mangotierul uriaș își întinsese ramurile, bananieri îngălbeniți, o vegetație menținută în viață pentru vizitatori, iar acel plămân uriaș care menținea construcția stabilă și care prelua din toate acele mișcări din interior, era acum nemișcat. Poate nu peste mult timp, cu această experiență în spate,
scopul omenirii de a recrea biosfera, adică ecosistemul Terei, va putea fi atins. Viața în spațiu, colonizarea vor putea deveni posibile. Pe lângă multe alte călătorii, amintiri din călătoriile mele, aceasta este una dintre cele mai dragi mie.